G2A, jocuri și prețuri de belea! Salutare toată lumea, eu sunt The Shark și bine v-am regăsit la un nou video de pe acest canal. De data aceasta ne vom juca un joc foarte mișto și foarte interesant numit Tomb Raider. E un joc de prin 2013, mai vechius, dar foarte șmecher și foarte interesant. Personajul principal nu e nimeni altcineva decât Lara Croft. Trebuie să o știți pe Lara Croft, nu aveți cum să nu o știți pe Lara Croft pentru că e o mare vedetă. Deci e un joc interesant, nu știu foarte multe pentru că nu m-am jucat, am văzut așa un fel de mini gameplay, dar știu că este vorba despre Lara Croft, așa că înainte să începem nu uitați să rupeți acolo butonul de like, subscribe, clopoțel și dacă vreți voi eventual să dați și un share acolo să vadă și prietenii voștri, așa că haideți să începem și noi, vom da new game pentru că 0% complete, da, nu știu, nu m-am jucat, deci nu știu, vom da pe normal. Și haideți să vedem despre ce este vorba. Ok, avem și poveste. Ok. Haideți să privim povestea. Not who we are. I finally set out to make my mark, to find adventure, but instead, adventure found me. Căutau o aventură, dar aventura i-a găsit pe ei. Ceva în genul ăsta. Oh my fucking god, bro, am simțit eu bordura aia. Ok, deci s-a întâmplat ceva cu vaporul, bănuiesc, a intrat apă, accident, ok. When life flashes before us, we find something, Deci ei au găsit ceva. something that keeps us going. Something that pushes us. Ok, deci după cum vaporul s-a despicat, ea era cu prietenii ei pe vapor, vaporul s-a rupt, a intrat apă, da. Ok, ea e în mare. Un ocean, cred că e în ocean. Ok, au ajuns la țărm, bun, deci suntem la țărm. Ok, deci asta care era acum la țărm, care o căsă în apă, e Lara. Ok, deci asta este Lara Croft în acest joc, despre ea este vorba, ea va fi personajul principal, adică noi. Oh, mamă, dar ce cartoafă și-au luat. Production of... Da. Crystal Dynamics. Ok. Deci ne-a capturat cineva, bănuiesc că la care ne-a dat cu pumnul, cel care ne-a lovit, bănuiesc că el ne-a capturat. Suntem atârnați. Swing, move, left, right, and then swing to will make. Ok, controlele astea, bănuiesc că are controlele basic ca orice joc, deci nu e. Cine știe ce.
De ce mă pune să fac asta? Ce încearcă? Ah, ok, ok, ok. Ok, inteligent din partea ei. Dacă sunteți interesat de joc, îl găsiți pe Steam sau efectiv pe orice altă platformă, de exemplu G2A, Eneba, Steam sau chiar Crecuit, doar că na, nu aveți funcția multiplayer și pe efectiv nu vă rămâne progresul dacă cumva vă schimbați PC-ul sau ceva. Sau restart la Windows. Știm? Nu există funcția multiplayer. Eu tocmai asta am zis, că nu există în funcție multiplayer. Păi da, și nu există nici pe jocul normal. Păi acolo la loading, acolo la gen, pe ecranul principal când intri în joc apărea multiplayer. Serios? Da, La mine cu jocul cumpărat n-aveam nimic. apărea acolo multiplayer. Au, mamă, cum a intrat asta, au. Holy shit. Ok. Au, mamă, o să aibă multe secvențe de astea jocul ăsta. Bănuiesc că l-ați și auzit, adică cred că l-ați auzit, l-avem aici și pe prietenul vostru, Slows. Aici pe Discord alături de mine, să mai mi ofere ajutor în caz că eu sunt așa mai prost în și nu știu ce să fac. Hai bă, închedicat-o. Bine, adevărul e că să-ți intri un pix de ala. Am căutat. Co-op-ul e DLC-ul, nu poți să joci dacă n-ai DLC-ul. Adică nu poți să joci multiplayer dacă n-ai DLC? Da, și nu-i povestea, e un fel de bătălii pe acolo ceva. A, și eu gen cum l-am eu, e cumva cu DLC. Da. Ok. Și asta, bro, what happened to you? S-a întâmplat cu tine? Nu știu, văd acolo în spate ceva, un hieroglif, un desen și o femeie atârnată aici, sau femeie sau bărbat, nici nu-mi dau seama. Cred că e o femeie, că așa apare. O, putem să colectăm iteme, ok. Am luat torța. Ok, asta e mișto, putem să dăm foc la chestii să trecem. Între timp voi veți apăsa butonașul de like pentru că sunteți cei mai tari rechini. Bro, the fuck? Unde trebuie să merg? Ah, ok, pe aici. Dar nu mai am torță. Da. Press Q to examine... Ah, ok, deci pe Q examinăm chestiile. Ah, pe Q avem un fel de... Da, ne arată ce să facem, cum ar veni. Space to jump and grab. Ok. Am înțeles. Are ceva legătură cu chestia asta. Să-i dau foc. Dacă torța mea tocmai ce s-a dus. A, pot să o aprind aici? Da. What the fuck, ce se aude, bro? Nu mă mai speriați așa că e un joc. Așa, unul cu aventură, cu acțiuni. E perfect asta. Auleu, ai o butelie de gaz? Ok, gata. Am plecat că dacă bubuia aia mea era să nu fac și eu foc. Prindem torța că nu se știe dacă ne mai trebuie. Ce se întâmplă aici? Mergi. Aoleu, mâncava-și brava voastră, ce m-am speriat.
Mâncava gurița voastră, ce m-a speriat, bro. Ce m-a speriat când a apărut ăla. Băi, nașpa că gen tipul ăla de joc, gen tip puzzle, adică trebuie să dai tu seama ce trebuie să faci. Nu zice absolut nimic, îți arată doar uneori unde trebuie să mergi și atât. Dar nu zice pe unde, ce trebuie să faci. Deci, da, trebuie să ne dăm noi seama, asta e problema. Și e un joc foarte lung, adică gândiți-vă că nu o să mă pot juca tot jocul într-un singur episod sau două. Vor mai fi multe episoade, de aia dați acolo și voi un subscribe și un clopoțel ca să știți când apare continuarea. Descriptul. Ok, trebuie să fac ceva cu asta, dar ce? Asta e problema, că nu-mi zice ce. A, trebuie să merg pe sus? Gen. Păi, dar nu pot să sar. Pe aici? Nu, nici pe aici nu pot. Vedem ce pe aici prin față. More fire. Thank God. Ok, o să mergem pe aici. What kind of contraption is this? Ceva-i cu cutiile astea. Ah, trebuie să mă sui pe una din ele. Da, stați. Acum ia foc în apă, mă întreb și eu. Bă, eu nu înțeleg ce trebuie să fac. Oh, ok, asta trebuia să fac. Understand now. Oh, nu? A, da, trebuie să mă pun pe chestia asta. Ok. Ce naiba? Mergem pe aici, că nu înțeleg ce trebuie să fac cu alea. Nu, că eu trebuie să merg, trebuie să ajung acolo. Stați așa, cred că am o idee. Sau poate că nu. Poate că ba da. Și ce ar trebui să fac acum? Da. Că tocmai aia e problema, că e greu rău să-ți dai seama ce trebuie să faci. Hey. Cred că trebuie să aduc foc, trebuie să duc foc, să dau la alea. Cred. Holy shit, ce v-am zis că nu zici ce să faci, trebuie să-ți dai seama, genul ăla de joc. Aibă legătură dacă umplu sau nu aia? Să ajung până acolo să mă uit, da, pot.
F. Bă, da, trebuia să punem lăs cu foc și să trimitem foc acolo ca să bubuie să putem să ieșim. Da, mi-am dat seama acum, Aveam un fel de idee, dar nu eram eu chiar sigur pe mine. Ok. Deci pe acolo nu. Auci. Bă, nu prea e bine. Nu prea e bine când era să ieșim pe sus și acum suntem iar la subteran. Ok, eu zic să fugi rapid, cât de rapid poți tu. Fugi, Lara, fugi. Oh, come on, iar, bro! No fucking way! Nu știu ce trebuie să apăs când ne apare cercul ăla. Cred că trebuie să apăs E. Au, bun, dar e genul ăla de joc care îți salvează. Bro, nu trebuie să apăs E, trebuie să apăs click sau ce trebuie să apăs eu acolo? Trebuie să apăs click? Păi nu-i bro, what? Ce trebuie să fac? The fuck, ce trebuie să fac? Press F, ok, bă, ok, am văzut acum scria. Îmi scria, dar n-am apucat eu să văd. Ok. Acum am apucat să văd, știu, F, trebuie să apăsăm F. Apăsam și click și ieși și nu se întâmpla nimic, de aia zic. Au, mamă. Să vă turtească așa o piatră de aia. Aoleu. Sar, Lara, sar. Nu. Lasă torța, tu fugi. Hai, că poți, hai că poți. Hai că poți, sui. Bun. Urcă, hai, Lara, că poți, am încredere în tine. Bine, băi! Am ieșit la suprafață, aia zic. Ok, avem din nou avem un fel de... Habar n-am, nici nu știu... Oh, Tomb Raider. Wait, ăla a fost așa ca un fel de tutorial? Oh my god, bro. Ok, putem să controlăm acum. Deci, unde ar trebui să mergem noi? Nu pe acolo, sigur. Bă, îmi place că salvează la absolut orice, la fiecare minut. Ok, deci aici. Nu știu unde. Unde trebuie să merg? Cred că pe asta. Da, nu prea. Nu a fost o idee foarte bună.
Trebuie să mergem prin altă parte, dar nu-mi dau seama pe unde, oare pe aici, pe jos? Ah, lol, bro. Dar nu-mi zice unde și ce trebuie să fac. Where are they? They must have gone inland. Ok, trebuie să mergem încolo. Okay, take it slow. Ușor, ușor, Lara, ușor. Te rog eu frumos, foarte ușor. Mamă, ce e în jos, lol! Oh, nu, te rog eu să nu cazi, Lara. Perfect. Uitați-vă și voi cum arată, bro. Uitați-vă și voi, arată totul bine frumos acum. Efectiv e ruptă. Bă, dar îmi place că are niște puteri în brațe. Se ridică fără probleme, efectiv. Holy shit. Ok, trebuie să ajungem acolo, după aia încolo. I can do this. Normal că poți să o faci. God. Come on. Come on. Deci în astfel de momente, dacă nu vorbesc e pentru că sunt foarte concentrați, nu mor. Sunt foarte concentrați, nimeresc toate butoanele, toate comenzile, pentru că e prima oară când intru, până mă învăț cu butoanele să le dau așa din instinct, mai am de lucru. More scramble, space. Ok. Sam's pack. Ec. Chetul lui Sam. Cine-i Sam? Sam! They must have come this way. Cameră. Aparnam. Stație. Ah, bănuiesc că sunt prietenii noștri care erau pe vapor cu noi. Ia, vedem, poate mai găsim ceva pe aici. Să luăm cu noi. Nimic? Ok. Au. Asta chiar a durut. Cred că pe aici trebuie să mergem. I think so. Da. Looks abandoned. Măi, sete și bea apă de ploaie, mâncava așa. Deci ce înseamnă asta, gen? Here's the soon-to-be world-famous archaeologist, Lara Croft, in her native habitat. She's on the hunt for the lost kingdom of Yamatai, home to the fabulous Himiko, mythical Sun Queen, and ancestor of yours truly. Ceva despre Sam, regina you're soarelui. curious. Oh, sweetie, I know. Dar ea zice că e ca un fel de poveste, dar nu vrea să o creadă gen pe Lara. What are you so worried about? I'm close to something. I'm sure of it.
I just don't know if the others will listen. Or even if they should. Lara, you know this stuff better than anyone. Seriously. I'm not just saying this to make you feel better. I trust you, Roth trusts you. You got this. Now Și take că a o break, crede okay? și că o poate face. And Sam, thanks. She's not always this serious, you know? How can you suggest Deci bănuiesc că ăștia I'm care not erau pe serious vapor about cu this noi. expedition, Laura? It's not just Sam's family funding us. I put my savings on the line too. We've all got some kind of stake in this. The funding won't last forever, Whitman. That's precisely why we should push east, not west. No one believes Yamata is that far east. The books simply don't support it. Well, whoever wrote those books never found Yamatai. I've talked to Roth about this. There's no point in following in other people's footsteps, Dr. Whitman. I refuse to bet my reputation on your hunch. I'm the lead archaeologist here. And when were you last in the field without a TV crew behind you? Got 30 years experience, 2 PhDs, 1 in East Asian history. So why don't you just stick to boats, Mr. Grimm? Ship, Dr. Whitman. It's a ship. You don't need a PhD to know Look, that. going east will take us directly into the Dragon's Triangle. That's where we need to go. Lara, my little bird. I'd follow you almost anywhere, but that place has a bad energy. Bad storms, more like. Makes the Bermuda Triangle look like Disney World. Sign me up. The stories about Queen Himiko say she could summon storms. Myths Regina aim to be based Himiko. on some version of the truth. What if Yamatai was somewhere in the triangle itself? Oh, look, this is the satellite imagery from inside the Dragon's Triangle. That doesn't look good. If it's wet, I can sail on it. Oh, don't tell me you're seriously Reyes is right. We don't have the funds to piss about. It's now or never. Lara's offering fresh ideas and a plan. I'm the captain here. It's my decision. Eu sunt captare de decizia mea, Lara are o idee bună. Hai să văd planul tău. Deci ea cumva vroia să ajungă pe insula asta pentru o aventură ca să dea de zeița soarelui, dar cumva au fost ei atacați și aduși aici, adică I've got to find something to eat. căutăm să mănânci ceva. O prioară. Pare a fi gustoasă. Oh, God. What's going on here? Wait. I can use that bow. Văd un arc. Ok, hai să-l luăm dacă tot îl vedem, nu? Dar cum îl luăm? Ok, haideți să-mi dăm iar creierii și mințile și intelectul nostru superior să vedem cum trebuie să luăm acel arc. Ah, ok, așa, easy. Vreau eu mult să nu cazi. Pot să fac asta. Au. Bă, măcar am luat arcul. Am luat arcul cu tot cu cadavru, mâncava-și gura voastră. Just remember Roth's training. You can have the best farming technique in the world. Ok, avem, văd săgeți, dăm săgețile. The key to using any weapon is focus. De aici? So hungry. I need to find something to eat. E cu asta. Înțeleg că ți-e foame, te cred, dar ce ai vrea tu să mănânci, e întrebarea mea, în pustietate aici. Some kind of container. Who left these behind? Ok, acum chiar nu ne mai zice deloc unde să mergem.
Oare... A, lol, oare trebuie să trag în chestia aia? Ok, am înțeles. Pe aici de mâncare. Da, cam nu. Ok, văd aici ceva. It happened again. Private Kosuke. Nu prea ne interesează chestiile astea, sincer. Poate trebuie să explorez pe aici. Și chestia asta. Nu, păi și atunci... Oh, deci așa căutăm noi mâncarea. Nu, te rog, eu nu fugi. Come on, bro! Trebuie să-i mai dau. Nu moare dintr-o săgeată, what? Perfect. Oh, încă una. Ok, deci dacă îi dăm în cap, moare instant. Sorry. Și mie îmi pare rău, dar pana mea trebuie să mănânc și eu, nu? Mamă, așa cu așa cruzime, o băgat ce... Dai. Ok, deci i-am luat mâncarea, i-am luat, nu? Ok, perfect. All right, Lara. You won't always have some fancy gadget to tell you where you are. If you can learn to read the land and the stars, you'll always be able to find your way home. Da. Am înțeles. Ok, încolo. Bă, dar n-am... Nu, pe aici am venit. Aici? Pe aici? Da. Mai rapid, nu mergi și tu? Get to campsite. Skill-uri. Ok, nu prea ne interesează skill-urile, sincer. Deocamdată nu ne interesează. Cum ieșim? Bro. Ce de aici? Nu am niciun buton, nimic de space. De space, doamne, de exit.
Ah, ba da, ies. Conrad Roth, captain of the Endurance. We are shipwrecked on an island inside the Dragon's Triangle. Roth! Lara, You're alive! easy, easy. Are you okay? Ușor, ușor, ești ok? Ce se întâmplă? Then it went black and I woke up in a cave. There was this crazy man, Roth, and a dead body. Oh, God. Where are you now, Lara? Are you safe? It was so horrible. It's all my fault. This is all my fault. Lara, E vina mea, e vina I mea. sent an SOS from the Endurance before I abandoned her. Hopefully someone caught it. I've spoken to the others. We're regrouping at my location. Please come and get me. I have to stay here. I have to stay here. Remember when we climbed Snowden? You said the key was knowing that all you've got to do is just keep moving. Remember everything I've taught you, Lara. You're ready for this. Ești pregătită pentru asta. Țineți stația pornită. Ok. Music. Hello? Hello? Is What someone the there? fuck? E cineva aici? Bro, ușa asta nu era deschisă. Ceva nu miroase mie bine. This could be a way through. Damn it. Bro, dar ce se aude? Ce-i muzica asta? Incantatele astea. Aici pe perete, un soare. Oare asta să fie regina aia soarelui care spune ei? What am I doing? Caut. Cred. Oh God, this is insane. Asta e... E gen insane, adică foarte Need something to pry this nebunesc, open. foarte greu. Need something to pry this open. Something to... Am nevoie de ceva să-mi deschidă ușa. Need something to Bă, dar ce naiba se aude? Ce naiba e muzica asta? Ok, mi-a dispărut torța. This traditional no mask represents a hateful woman in the guise of a demon. Ok, ok, ok. Găsim ceva pe aici sau? Ah, cred că pe aici trebuia să mergem. What the fuck, bro? Dacă sunteți sensibili la stomac, eu zic să nu vă uitați la asta. Mai ales dacă mâncați. Pentru că probabil unul dintre voi mâncați în timp ce vă uitați la acest video. Ok, am găsit un fel de apă. Habar n-am ce e asta. Perfect. Bro, dar nu-mi place deloc muzica asta, incantația asta, sincer. Sincer să fiu cu voi, nu-mi place deloc. Da. Ok.
E ok ca ok, dar... A, bănesc pe aici. Ok. Bun. Sam? Did you get that? Got it. We have a fire. Look for the smoke. We're on our way. Alo. Averic. Bă, chiar interesant jocul ăsta, începe să-mi placă așa. Lara, immediate. Ce faci? Uite, am avut niște treabă și acum am revenit. Ah, pe nu știam de ce ai ieșit de aia, dar mă gândeam că ori revii, ori... I don't know. Așa, filmez sau ce? Da, filmez, dar n-ai treabă. Ok. Stăm aici și vorbim. I was too late, I could do. Ok, deci aparent am găsit-o pe Sam. Bănuiesc că e una din prietenele noastre, dacă zic bine, Veric, e una din prietenele noastre, nu? Da. Ok. Pentru că nu știu absolut nimic din acest joc, nimic. Nu m-am jucat, da. Ok, acum o facem și noi așa o pauză, ne punem la un foc de tabără, stăm de vorbă, n-avem treabă. Ce-ai spus? Că acum intru pe jocul ăla nou, parcă e nou. Oh, bun. Deci și mie cum e. Da. And this is where she loses me. Well, there's always some truth to myths. She commanded an army of samurai warriors, her magnificent storm guard. They rode the very winds of the battle, laying waste to all who opposed them. They say the sun rose at Himiko's command, and she ruled everything its rays touched, from the mountains to the sea and beyond. Da, ne-a cam luat somnul. What? Bă, dar unii semn, de ce a dispărut semn? Eram aici la foc de tabără, am adormit și bam, semn nu mai este. Piet, pe normal. Abia ce am găsit-o. Au. Damn, da, semn nu mai este, îmi pare rău de tine să zic. Oh my god, s-aud lupii. Aoleu, oare te trag eu sau trage... Aoleu, te trag eu, da. În spate nu văd, deci doar din față dacă vin ăștia, o să-i atac. Ok, easy, nu e așa greu să-i nimerim. Mai ales că e mișto că am toate graficele tot pe ultra. Am totul pe ultra și se vede foarte bine și gen poți să vezi orice detaliu și tot. Și ca să nu mai zic că se mișcă foarte bine. Am undeva la 100 de FPS-uri. 100 de FPS-uri. Ok. Totul pe ultra e chiar very good. Da, 100, 120 cam pe acolo. Bun. E foarte bine pentru PC a meu. Ok, ăștia sunt prietenii noștri. Oh, bine, îmi place ce se întâmplă. Trebuie să-i găsim. Okay, let's split up. One of us go with Laura and meet up with Roth. The rest of us should fan out and look for Sam. I'll go with her. No, let me. Ascultați-mă. You know how to use one of these? It's been a while. It's all coming back to me. Get to Roth. We'll find Sam and this Matthias guy. Ok, deci s-au împărțit pe grupe.
Noi rămânem cu doctorul și aia se duc să o caute pe Sam. Gen, au rămas asta să ne ajute, să ne mișcăm că am intrat în capcana aia. Ok. Interesant până acum acest joculeț. Dacă ați ajuns până aici, între timp puteți să apăsați voi acolo un like. Vă reamintesc acolo un like de la prietenos și un subscribe neapărat, ca să vedeți celelalte episoade ce vor urma cu acest joculeț. Nu vă da skip la poveste, gen când apar de astea, pentru că așa parcă n-are sens. E mai bine să vedem ce și cum se întâmplă. Dau foc, dar n-am cu ce. Nu, n-am nevoie. Hai să mergem mai departe. O, dar ți dau foc la asta, dar cum? Asta e întrebarea mea, că nu am torță. Oare găsesc o torță pe aici? E aia? O carte, nu trebuie. Găsesc și eu o torță. Nu, pot să plec direct, nu trebuie să-i dau foc neapărat. Dar, fie... E stat să luăm... Haideți să mai facem rost de niște mâncare. Dacă stați așa că aveam ceva de luat. E tu pick up. Ce? Mâncare, lol. Haideți să luăm de la căprioara asta mâncarea, dacă tot e aici. Mai văd niște săgeți, să lutăm săgețele pentru că ne trebuie. What? Lol, am ăla full. Unde sunt lupi, bro? Ok. Morți, amândoi. Easy, papuc. Bă, Veric, mai ești pe aici? Bă. What the fuck is here? Ce e aici? E fascinant. Asta e foarte fascinant. Am mai văzut asta undeva. E un fel de ritual. Looks așa... Remarcabil. Vezi acolo de... ajută-mă. Lucrez la asta. Împreună. Nu am putere. Incredibil. Da. Ok. Cum ce ai vrea să fac? Ok, să luptăm pe aici. Come on, nu poate să deschid o cutie. Am full săgeți, n-am nicio treabă. Poate vreau să o deschidă, what?
really interesting happening on this island, Laura. Se întâmplă chiar ceva interesant pe insula asta, Lara. What do you make of the symbols? Sun pictograms. Ce înseamnă aceste picturi? Stick figures, hard to say. This could be a sign of some kind of cult worship. Or it could just as easily be cultural graffiti. Graffiti, un graffiti gen din antichitate, de alea vechi, dacă aș ști voi, culturale. Bă, dar nu înțeleg, dacă cutia asta nu se deschide, ce pot să-i fac? Need to find more. Are nevoie de mai mult. Dacă mă duc încolo, sunt șanse foarte mari să o dau iară parte în parte cu lupul. Dar nu cred că e o problemă așa de mare. Japanese no actors could tilt their heads up. Mască. Ok, găsim chestii. Încă una. Just a bit more. 40 din 50, mai îmi trebuie una, dar de unde luăm oare? Ultima. Perfect. Let's see if I can fix this axe. Haideți să mergem înapoi acolo la doctor. Oh my freaking god! Oh yeah! Okay. Bro. Aici? Da, pe aici. Haideți să vorbim puțin cu asta, să vedem dacă mai are ceva de spus. Are, ok. Needs something stronger. Am nevoie de ceva mai puternic, dar n-am luat chestia asta 50 din 50 să fie destul de puternică. Eu chiar nu înțeleg ce mai trebuie să fac. A, trebuie să upgradez, da. Da, trebuia să o upgradez, am luat alea, cumva erau doar piesele de upgrade. Acum ar trebui să putem face mai multe. Aia vreau să văd. All right, Laura. Shall we give it a go then? Let's do this, Doctor. Whenever you're ready. Perfect. That female figure on the gate. Given the age of the symbols, it could be the Sun Queen. Himiko. Are you sure you're Himiko. not channeling Sam, Dr. Whitman? Well, there's no doubt. Himiko had power. Some say shamanistic, elemental. A woman wields that much power, and sooner or later it gets called witchcraft. We shouldn't discount anything, even what may seem to us irrational. We still have much to learn about the world. You sound like my father. It could be one. Vorbești la fel ca tatăl meu. Not if we don't live to Nu e tell. doar o poveste, Laura. Da, vorbesc despre gen Sam cu tătăiță ăla, cu zei, cu de-astea. Asta e Himiko. The bowl, the candles. Why is she still being worshipped? This island, it must have once been part of Yamatai. You were right, Laura. The Lost Ai Kingdom. avut It's dreptate. like finding Atlantis. But this is real, Dr. Whitman. We're not standing on a myth. Deci nu e doar un mit, e real. Come, quickly. Your friends are hurt. Yes, probably by them. Get back. They can't be trusted. You still have
gun. I don't want any trouble. No. We'll come. But I insist that afterwards you take us to whoever's in charge. What are you doing? Be quiet. No! I'm handling this. No! No! Please! Get off! Lasă-mă în pace. Just go along with them, Lara. Fugi, fugi, Lara. Дай меня пистолет. Иди. Vorbesc rusă. Who are you people? What do you want? Cine sunteți voi? If they give you any trouble, kill them. Don't hurt them. Mai faci probleme, ne omoară. Taci. Fă liniște. Напоминаешь мою сестру. Acum vorbește rusă, nu știu. Round them up! Round them up! Don't you fucking move. Să nu te miști naibii de aici. Ok, și acum cam ce ar trebui să fac? There she is! Dar nu m-am mișcat. Cred. Anything? I can't find her. She's gone. Keep looking. There! Another one! God. Hey! Hey! We got a runner in the trap! There she is! Oh no! Come on! Come on! Nu l-am văzut pe ăla. Holy shit. I got it! Really, bro? Iar m-au văzut. Ok, băieți. Cred că ne vom opri aici cu episodul, pentru că avem deja foarte mult timp de când filmez, plus că nici nu vreau să fac foarte multe, vreau să mă grăbesc. Acest joculeț va fi o serie, vom avea mai multe episoade, așa că pe astăzi este de ajuns, vom opri aici, am filmat destul, o să am o grămadă și de editat, așa că dacă ați ajuns până aici, rupeți acolo like, subscribe, clopoțel și eventual un share. Sper că v-a plăcut, vă mulțumesc foarte mult de vizionare, iar noi vom vedea data viitoare la un nou video. Pa, pa!